Okay, that's good. Care e făcută de tine? E asta. Și de Robert? Nu, asta este bine și asta e de Robert. Așa, Robert? Yeah, I made one. And I made it the good Yeah. one. Just one! Nu, zici, I made the good one. Robert, you need to make more. Că dacă make decât una, Santa o să-ți aducă just one present. Ia uite, Alice, ce de se grăbește să le facă ea pe toate. Hai și tu. Ok, try. See? Wow. Hey, the cookie dough is hard. And I can't do it. Just try. You did a very nice job before. I can't. I'm making it into a ball. I'm doing it. Ce scrie acolo? Ali! Ce scrie tu, Alice? This is here. Ali! Ore, da, Alisa are cam multe. Ia uite, frate. And this says Ali. And I think this one says Robert. Robert. Let me see one of these. Let me see. Two. That's too good. That's too good. Tubes, nice books. And Right. this is for Gabriel. Gabriel, dă-ne pace. Wow! Ce-am aici? Gabi. Robert. Robert! Încă unul Robert! Ah, look. Ai, Robert, veni mărcuță cu moiai! Așa e? Yes. Wow! Cum a știut Santa? Nici nu ai scris pe letă să vrei mărcuță. Well, I said surprise me. And he surprised you! And he surprised me with lots of presents. And I thought this was Unde e eticheta? Read the eticheta first. here it is. Alice. Alice, you got the big present. Yeah, vezi că se dea ceva așa. Asta pentru cine mai e? And Wow! and this is for Lily. Thank you, Ah, Moș this is for Crăciun. me finally. Ia, vreau și eu una. And this is Ah, for Robert. This is for me. Ia și ai verificați. da. Mai e gata. This is for me. Ia, uite ce-am primit. Ia, pli poșetă! Ia, uite ce-am De când își dorea mami poșetă din aia? Ce vedeți Look în what I got in here. Da, toată lumea panicat, Gabi! Ce are acolo? Dice. And what dice in the Hai, middle? uite că Oh, știu for a toată lumea. nice game. Ia, dă să văd alea, eu trebuia să deschid aia. And Wow, this is cool! Hey, wait. Thank you, Santa! wait. Hey, wait. Oh, this is so cool! Thank you! Hey, Ia, băiată, wait. să vedem cum What îți is this? This is... Ce scrie aici? Lily. Și? Lili și Gabi. You have to share this. Lily Gabi. And this is for Robert. Ia să vedem. Wow, Alice! Bun. Bun! Copii, rete, vino aici și copii. And I had it for two. Ia, să This vedem. is for Ah, Gabi. Gabi! Wow, dăm și mie, ia. Here it is. And Wow, this ce-am mai is- primit aici? Ia, And this is for Robert! I got a present too. Ah, this is cool. Haide, capul meu, ia uite că intră aici, Alice. Uite! Wow! Da, uite, mai e una pentru tine, așa, e bun. Oh, da? Ia uite! Hai să mă duc să mă văd și cu la oglindă. I'm gonna do this Ca one. care oglindă să te vezi.
ce am făcut? Ia să vedem ce am. Oh, and here's one more. O, cine am? And here's one more. It's O persoană still. iubită. Mommy, here's one more. Restaurant And cu it's tu. for Robert. Let's see what it is. Let's see what it is. Let's Santa, asta ne îndreaptă la prostii. Little boats! Little boats! Robert, dar tu chiar ți-ai dorit boats. Nu te-ai jucat. Câte părinți ai primit, Robert? A primit o Ah. de Little boats. Și eu să spun la Gabi și Lili. Minge de fotbal. O minge de fotbal. Okay. Nu e unde e ceva. Uite și el. And let's say them. I wish you a Merry Christmas time. Ah. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Yay! And this is. Oh, really? And here's Lily. And Gabriel. It's Lily and Gabriel. Wow! Ce ai? Hardiscuri să ne salvăm pe calculator. And this is for Lily and Gabriel. Lily and Gabriel! Ia să vedem, băi, aici. Tu ai putea să fii foarte bine ajutorul lui Santa, Robert. Așa e că ai putea să fii. Un fel de elf acolo. Dar nu dai pus căciula de moștăciune. Ia pus căciula în cap. E Okay. spatele lui Alice. Ia. Ia uite ce ne-a adus Moș Crăciun, telefoane noi, că ălea nu mai Yay! mergeau. Hey! You phone. Pentru cele frumoase. Actually, they're To kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.